Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca un joc exact, bine, nu e un pic asemănător cu Critical Opt. L-am găsit acum 2 zile, da, acum chiar 2 zile l-am găsit. Și jocul mi s-a părut foarte interesant și am zis ca să vi-l prezint și vouă. Ok. Da. Și începem primul meci. Da, exact ca un fel de Critical Opt, da, deci e late ca un fel de Critical Opt oarecum. Deci este oarecum ca un fel de Critical Opt. N-are aceeași chestii, ca să zic așa, n-are aceeași grafică, n-are aceeași skin-uri. Are diferit un pic, dar e interesant. Și pentru că dacă o să vedeți, o să vă las un link în descriere. De fapt nu o să las niciun link în descriere. Denumirea videoclipului o să o fac după joc. O să încerc să editez cât mai mult. O să încerc de acum încolo, pentru că da, am început să editez clipurile. Și nu uitați să lăsați un like dacă vă place la acest video, evident. Și la 10 like-uri o să apară un nou episod. Dacă o să strângem 10 like-uri, o să mai fac un episod cu acest joc. Dacă vă place, evident. Și au, mamă. Vedeți că trebuie să fie un pic mai rapid, să mișcă un pic mai ciudat, să fiu sincer. Da, am omorât-o. Mi-a rămas doar o singură persoană, care este asta. Și dă-i, da, câștigat. O iau prin spate și merg după ei. Ok, nu știu de ce am tras așa ciudat, dar ok. Nu te cred, mamă, cum am nimerit, frate. Nu. Bă, m-a omorât, nu te cred. Nu te cred, man, m-a omorât, ok. Bravo lui, ce pot să zic. Atenție, frații mei, că vine ăsta prin spate. Băi, și am încercat gen să o iau prin spate. Am încercat să o iau prin spate, oarecum o să pot să intru peste ei, dar da, nu mi-a mers. Dar acum o să jucăm în continuare și intrăm pe aici și uite-l pe ăla. Eu n-am armă bună și stare armă bună, evident că mă omoară, dude. Am uitat să-mi... A, da, oricum l-am omorât cu arma asta. Ok, acum o să-i put arma lui. Ok, și... Da, uite, așa intru peste ei, efectiv. Îi dau de headshot. Dau din nou timpul oprit, nu te cred, m-a omorât din nou. Dude, mamă, câți nervi am pe bune. Ok, o să-mi iau eu arma de data asta, ok. Să-mi iau un sniper. În jocul ăsta nu prea am skin-uri, adică nu trebuie să le cumpăr și nu prea am bani suficienți. Trebuie să mai strâng. Bine, dar nu e bani din joc, în niciun caz. Trebuie să dai nu știu ce preț. Pentru skin-uri, uite-l pe ăsta cum moare. Mamă, cum stă ăla aici, nea. Mamă, las, fratele, că mori și tu.
Moare și prietenul tău oricum. A încercat să fugă. Încearcă să fugă și reușește oarecum. Da, însă eu vin pe aici, fac asta. Nu te cred. Să mă măca sigur să vină pe aici. Fac cum mi-a trecut pe lângă cap. Hai, men, hai, mai repede. Un glonț, hai! Da, am omorât. O să te sniper decât că fac chestia de metalieră, da. Doar o singură persoană mai a rămas. Doar un singur jucător se poate observa chiar aici sus. Băi, de unde trage, că nu-mi dau seama. Cred că trage ăla al meu, ăștia, adică ăla al meu, dar bănuiesc că decât eu cum mai a rămas. Papa, dude. Yeah! Ok, nu știu de ce m-a dat aici, dar... Oh! Da! O să o iau pe aici. Tra-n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 a. L-am ierlit. Tra-la-la-la-la-la-la-la-la. Și acum dau și lui ăsta un headshot. Aoleu! Toți l-am omorât, ok? Mamă, ce arme avea ăsta? Așa că o iau pe aici, prin spate, să pot să mă urc. Și acum mă duc în coatra, la, tra-la-la-la-lei, trelelelelei. Na, mamă, nu știu de unde trage. Nu, n-am văzut. Șoarcă cade părul pe jos. Mamă, dude, are scut. Acolo, nimic. Ce, dar care mai e, mă? Mamă, cât sunt. Da, a murit, ok. A murit, nu mă gândeam că o să mor, da, a murit, la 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 la. Tra la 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 la, a murit. Acum, ia facem și noi, uite, așa. Cu scut și dă. Eu intru direct, adică mie nu o să-mi fi. Nu. Da, încetinire și acum începem. Așa că am arma asta mai bună. Da. Iu. Ok, ăsta a fost episodul de azi. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să lăsați un like, un share și să vă abonați la canal. Și dacă strângem 10.000 de like-uri, 10.000, what the fuck, dacă vom strânge 10 like-uri, o să
vin un nou episod cu acest joc. Eu am fost Ionuț și v-am pupat. Pa, pa! Că nu mai pot, dorimele alea par să-ți arăt.